Suntem în seara aceasta la un punct important din traseul proiectului pe care Asociația Vira îl desfășoară începând cu luna februarie 2015. Este vorba de un proiect al cărui scop este să studieze și să promoveze diversitatea culturală a locuirii din București și din localitățile din împrejurimi. Am început în februarie cu activități de cercetare sociologică și antropologică și am continuat cu activități specifice filmului documentar. Teoretic am vrut și am început și am studiat multiple forme de locuire și am și transpus rezultatele acestea într-un produs cinematografic, respectiv într-un serial de film documentar. Va fi o echipă mixtă de regizori, de operatori, un coordonator unic, Bogdan, prezent, și va avea o frecvență de apariție, estimăm noi, lunară. Fiecare lansare de episod va fi precedată și de un eveniment precum acesta, respectiv o proiecție publică, urmată de o dezbatere cu echipa de realizatori. Mai mult decât atât, fiecare episod va fi disponibil pe o platformă online, fiind vorba de fapt de un proiect de web documentar. Dincolo de conținutul video, utilizatorul final va avea oportunitatea să acceseze produse din sfera fotografiei, a textului, a înregistrărilor audio și va putea naviga prin diferite forme de reprezentare vizuală pentru fiecare episod în parte. Ceea ce vom vedea în seara aceasta va fi doar rezultatul video, ca să spun așa, al episodului 1, dedicat blocurilor construite în perioada socialistă, dar pe platforma online pe care o vom lansa săptămâna viitoare vor fi disponibile și multe alte materiale. Cercetarea s-a fost, de fapt, prima activitate din proiect. Este făcută în parteneriat cu Muzeul Țăranului Român. Suntem o echipă interdisciplinară între 4 cercetători la Muzeul Țăranului Român și 4 de la Asociația Vira. Și cele 8 teme de cercetare acoperă un spectru larg, dar care, în momentul în care am început cercetarea, ne-am dat seama că nici cu aceste 8 teme de cercetare foarte vaste, tot nu acoperim diversitatea locuirii în București. Casa pe datorie, că acum foarte mulți oameni accesează un credit pentru a-și lua o casă. Locuirea tranzitorie, fie studenții care locuiesc în cămine, fie locuirea în chirie. Locuirea în localitățile din jurul Bucureștiului, în spațiul rural, rural sau mai degrabă periurban. Locuirea în case naționalizate, care e la intersecție între locuirea, am vorbit acolo cu oameni care au fost proprietari și casa le-a fost naționalizată, chiriași din acelor imobile, oameni care au fost dați afară din casele respective. O altă temă de cercetare pe care am avut-o în vizoare a fost locuirea în blocurile comuniste, unde avem astăzi prima proiecție. Locuirea în spațiu public, persoanele fără adăpost, locuirea în spațiu public și după aceea... Și locuirea în noile ansambluri rezidențiale. Da. Practic blocurile construite, să zicem, după anii 2000,
care sunt diferite de ceea ce s-a construit înainte. Iar cercetarea a implicat un efort pe parcursul a 5 luni și a fost făcută și cu ajutorul studenților de la Universitatea București și de la Școala Națională de Studii Politice și Administrative. Iar rezultatele cercetării, acum suntem în ultima etapă a cercetării, deja de finalizare și de redactare a articolelor, vor fi lansate în noiembrie. Vom avea o dezbatere unde vom prezenta tot ce am reușit să obținem în urma acestui efort comun. Noi ne-am propus să lucrăm cu conceptul de documentar interactiv și dorim cumva să promovăm această formă de cinematografie și vom avea câteva prezentări în cadrul unor festivaluri de film. Vom fi prezenți la Astra Film Fest cu o prezentare în toamnă și la Urban iFest. Vrem să construim o platformă în care să strângem clipuri cu diversitatea formelor de locuire din București, un concept care poate fi transpus către, nu știu, și către alte zone, alte orașe. Una dintre temele de cercetare este casa pe datorie. Pur și simplu să vedem ce înseamnă pentru oamenii respectiv de a avea un credit pe 30 de ani, ce înseamnă efortul de a plăti lunar o rată și ce înseamnă să locuiești într-o casă care de fapt s-ar putea să nu fie a ta dacă nu reușești să-ți plătești mai mult timp rata respectivă la bancă. Adică ești proprietar, dar nu ești proprietar în adevăratul sens al cuvântului. Și asta este doar o temă de cercetare. Ori fiecare subiect, fiecare direcție pe care am abordat-o reflectă o asemenea, cum se spune, uneori disonanță, uneori mod de a găsi o strategie de a locui și de a fi bine cu tine însuți. Și bineînțeles vom aduce în atenție cazuri pe care le-am găsit și situații, nu știu, filmăm un ghetou, filmăm persoane care au fost evacuate și toate aceste cazuri vor fi aduse în atenție prin acest proiect. Ne-am focalizat pe câteva situații care ni se par nouă reprezentative și care acoperă cât mai mult acel tip de locuire. Acest proiect este finanțat printr-un grant oferit de Norvegia, Liechtenstein, Islanda și Guvernul României. Este practic vorba de fondurile norvegiene, mai exact de programul care sprijină promovarea diversității în cultura și arta europeană. Iar partenerii noștri din proiect sunt pe de-o parte Muzeul Național al Țăranului Român și Asociația Mișcarea pentru Acțiune și Inițiative Europeană. Acești din urmă parteneri se vor ocupa de a treia categorie de activități din cadrul proiectului, respectiv ateliere de lucru cu liceeni din București, pentru că este important ca rezultatele cercetării și ale filmului documentar să fie cumva folosite și în procesul educațional, în procesul de lucru cu tineri, asta unul la mână. Și desigur, de exemplu, în echipa de producție a filmului documentar lucrăm cu foarte mulți tineri, specialiști din domeniul filmului, care se află cumva la început de carieră. Iar o altă componentă educativă a proiectului este faptul că în cercetare, pe cum am spus, am lucrat cu studenți de la Universitatea București și studenți de la SINSPA, care au putut să se implice activ în realizarea cercetării, fie să găsească oameni care să facem interviuri, fie să meargă pe teren, să transcrie interviurile, adică au avut și ei un rol foarte important și au avut și de învățat din acest demers de cercetare. La montaj lucrăm cu Alexandra, care a participat la prima ediție a atelierului organizat de noi în Bârlad. Ea, alături de un alt montor, realizează editarea filmelor. Și lucrăm cu 3 regizori. Bună seara! Înainte de asta vreau să mulțumesc, să nu uit, vreau să mulțumesc pentru muzica pe care ați auzit-o la început, la trailer. Flora, am luat aici, Flora Pop. Așa, pentru că e o echipă mai mare și aș vrea să nu fiu eu singurul om care rămâne aici. Mă rog. Așa este Flora. Mulțumim.
Pentru montajul acestui episod a fost Alex Radu, care acum nu e cu noi, plecat în Germania, și în continuarea lui Alexandra, care e acolo. Și am făcut cineva, nu știu. Și era Alex aici. Uite, Alex, vină puțin și tu. Unul din personajele noastre e aici prezentat. În principiu am vrut să atingem mai multe tipuri de persoane care locuiesc în blocurile comuniste. În sensul să atingem cumva și mai multe tipuri de vârste, de gen, de zone locuite, adică cartiere în care locuiau, știu eu. Și cam asta e în principiu. Dincolo de asta, bineînțeles că cu anumite persoane intervievate creezi o legătură și poți continua să filmezi, cu altele nu. Au fost mai mulți oameni intervievați decât cei pe care ați văzut în seara asta. Noi rămânem la 3 personaje pe episod, în continuare pe tot parcursul serialului. Aș fi vrut și eu să văd cum e să locuiești în acest spațiu și de ce am văzut la toți oamenii care am vorbit, sunt două lucruri mari care cumva se întâlnesc. Ideea de spațiu puțin, ideea asta de claustrofobie și ai senzația asta când filmezi efectiv, când vezi prin aparat blocurile astea, lumea asta, chiar ai senzația că se strânge lumea în jurul tău. Efectiv și la nivel de blocuri, când te uiți la blocuri și vezi că sunt unul între altul, sunt mașini parcate la parter, nu mai e spațiu nici să treci, nu mai spun de trotuare și de genul ăsta, știți cu toții, și la fel și interior. Și din cauza asta toată lumea spune des, aduce des vorba de verdeață, de parc, de casă la țară, curte, aer liber, aer curat. Astea sunt lucruri pe care, nu știu, cu toții le-au spus și eu la fel le doream acum, nu știu ce să mai zic. Deci, adică toată lumea din situația asta, cumva mi se pare că devine o chestie normală să stai în claustrofobia asta când stai în oraș, nu știu ce să zic. E mai puțin vorba de tipologie, adică nu cred că am fi refuzat o tipologie anume, nu știu, au fost, de exemplu, cupluri. Oameni care vorbeau împreună, oameni căsătoriți. Numai că s-a întâmplat să auzim, deci interviul era desfășurat cumva doar pe probleme. Nu avem, nu merge, nu se întâmplă, nu se face și cumva era mult prea negativist, să zic așa, să construiești așa ceva. Și cum ne-am construit mai mult pe interviu, plecând de la interviu, în momentul în care am văzut că sunt numai probleme și numai probleme și cam așa pun problema oamenii intervievați, am zis că să păstrăm asta pentru informație, e bine că o avem, dar să nu o ilustrăm.